În căutarea neobosită a transcendenței și a adevărului suprem, omenirea a explorat un vast labirint de cărări. Fiecare dintre aceste căi, deși divergente în metodologia lor, a promis să dezvăluie cel mai profund sens al existenței și să conducă la o stare de plenitudine inefabilă. Din punct de vedere istoric, am fost martori la două abordări predominante care, în esență, reprezintă polii opuși ai experienței umane. Apreciază, abonează-te și distribuie. Hai să începem. Pe de o parte, ascetul, mânat de o convingere profundă că divinul se află dincolo de material, a îmbrățișat abnegația. În disciplina sa riguroasă, el a căutat purificarea prin privațiuni extreme și, uneori, prin mortificarea corpului fizic. Pentru ascet, carnea este văzută nu doar ca o distragere a atenției, ci ca un obstacol sau chiar o închisoare pentru spiritul nemuritor. Negarea plăcerilor senzoriale și suprimarea dorințelor lumești devin principala cale către eliberarea sufletului și atingerea unei stări de elevare spirituală. La capătul opus al spectrului îl găsim pe hedonistul. Acest individ se cufundă fără rezerve în adâncurile plăcerii senzoriale, căutând satisfacția instantanee și stimularea continuă. Hedonistul caută adevărul și fericirea în acumularea de experiențe plăcute, în euforia momentană oferită de simțuri. Totuși, această căutare nestăvilită culminează adesea cu un gol trecător, un sentiment de nemulțumire perpetuă pe care următoarea plăcere nu-l umple niciodată pe deplin, lăsând în urmă o urmă de neliniște. Totuși, între aceste două căi aparent ireconciliabile, apare o a treia cale. Aceasta este o cale de mijloc, adesea voalată și șoptită, care se dezvăluie ca fiind cea mai secretă, puternică și, din păcate, cea mai neînțeleasă dintre toate. Calea tantrică. Spre deosebire de omologii săi, Tantra nu pledează pentru negarea corpului sau pentru capitularea oarbă în fața capriciilor sale impulsive. În schimb, adoptă o abordare radical diferită: înălțarea corpului, consacrarea lui și utilizarea lui ca cel mai sofisticat și rafinat instrument pentru atingerea iluminării spirituale. În cadrul veneratului corpus al practicii tantrice se află o redefinire fundamentală a celui mai intens și frecvent înțeles greșit eveniment biologic din experiența umană: orgasmul. Orgasmul obișnuit, așa cum îl cunoaște și îl experimentează majoritatea lumii, este un punct culminant scurt, exploziv, un fenomen care a fost numit poetic mica moarte, le petit mort, în unele tradiții. Această caracterizare se datorează naturii sale convulsive, care culminează adesea cu o pierdere perceptibilă a energiei vitale. După acest gol momentan, este obișnuit să se experimenteze o senzație de epuizare, un declin care sugerează o scădere a vitalității individului. Totuși, într-un contrast radical și profund semnificativ, orgasmul conștient reprezintă antiteza perfectă a acestei experiențe. Departe de a fi o mică moarte, este un orgasm al non-morții, o implozie energetică susținută care nu numai că nu epuizează, ci vitalizează, extinde conștiința și, în cel mai bun caz, duce la stări de iluminare profundă. Este o recalibrare completă a experienței orgasmice, transformând-o dintr-o eliberare trecătoare într-o sursă de hrănire și expansiune a ființei. Orgasmul convențional, experimentat de majoritatea, este predominant un eveniment mediat de sistemul nervos simpatic. Acest sistem este responsabil pentru răspunsul de luptă sau fugi, caracterizat printr-o acumulare rapidă de tensiune culminând cu un vârf, urmată de o descărcare spasmodică, asemănătoare unei eliberări. Accentul său principal se pune pe organele genitale. Este intrinsec, de scurtă durată, iar obiectivul său principal este eliberarea tensiunii sexuale acumulate. În esență, reprezintă un act de cheltuială energetică, o expulzare a energiei spre exterior. Experiența este liniară, ascendentă și culminează cu o eliberare care se disipează rapid. În contrast puternic, orgasmul conștient, o învățătură fundamentală în practicile tantrice și taoiste avansate și adesea denumit orgasmul văii, datorită calității sale fluide și line,
Este un eveniment care angajează profund sistemul nervos parasimpatic. Acest sistem, asociat cu odihna și digestia, promovează relaxarea și regenerarea. Orgasmul conștient nu provine din acumularea de tensiune, ci dintr-o stare de relaxare profundă și susținută, o abandonare în fața plăcerii fără graba de a ajunge la un punct final. Epicentrul său nu este localizat doar în organele genitale. Mai degrabă, se manifestă ca un fenomen care afectează întregul corp, o undă de șoc de plăcere care pătrunde în fiecare celulă și fibră a ființei. Nu este scurtă, dimpotrivă, poate fi susținută și prelungită la nesfârșit, transcendând limitele temporale ale orgasmului obișnuit. Cel mai important lucru este că nu este un act de cheltuire, ci un act sublim de circulație și acumularea energiei vitale. Este arta străveche de a disocia conștient și deliberat plăcerea orgasmică de expulzia fizică, ejacularea la bărbați, contracțiile finale și vârful acut de tensiune la femei. Această disociere permite energiei să crească și să se redistribuie intern, în loc să fie eliberată în exterior. Această cale ascunsă, această cale transformatoare, începe cu dezidentificarea punctului culminant ca unic obiectiv al întâlnirii sexuale. Cultura noastră modernă ne-a condiționat să urmărească orgasmul, să ne grăbim orbește spre o stâncă a gratificării instantanee, concentrându-ne aproape exclusiv asupra scopului. Orgasmul conștient, pe de altă parte, ne îndeamnă să călărim valul plăcerii. Practicantul, fie că este singur, fie în intimitate sacră cu un partener, învață să cultive energia sexuală cu o atenție meticuloasă. Aceasta implică construirea lentă și deliberată a excitației, infundând-o cu prezență deplină, respirație conștientă și profundă și iubire necondiționată care pătrunde în fiecare interacțiune. Atenția nu se limitează la organele genitale, ea rămâne extinsă spre inimă, centrul compasiunii și iubirii, și spre întregul corp, percepându-l ca un câmp unificat de senzații. Pe măsură ce energia extatică se apropie de punctul fără întoarcere, acel prag unde se precipită orgasmul convențional, în loc să-l traverseze impulsiv și incontrolabil, practicantul face o pauză conștientă. În acel moment, relaxează-ți profund corpul, respiră cu intenție profundă, inspirând și expirând cu atenție, și folosește-ți voința, adesea în conjuncție cu mula bandha sau închiderea rădăcinii, o contracție a mușchilor planșeului pelvin, pentru a aduna acea energie extatică, acel val de plăcere, și a o ghida în sus, pe coloana vertebrală, prin canalele energetice subtile ale corpului. Apreciază, abonează-te și distribuie. În loc să explodeze spre exterior într-o explozie de moment, energia implodează spre interior, hrănind fiecare celulă a ființei. Odată redirecționat, își începe ascensiunea, un curent electric cald, care șerpuiește prin canalul central al corpului, Sushumna Nadi în tradiția yoghină. Acesta este adevăratul secret al practicii tantrice. Energia care în mod normal s-ar disipa și s-ar pierde în lumea exterioară este acum redirecționată, reciclată și utilizată pentru a inunda și revitaliza propriul sistem nervos al practicantului. Senzația rezultată este radical diferită, transcendând zdruncinătura ascuțită și trecătoare a unui punct culminant convențional. Este un val de extaz cald, electric, care urcă pe șira spinării, deschide pieptul într-un val de iubire copleșitoare și compasiune infinită și, în final, inundă creierul cu o lumină lichidă, o claritate care dizolvă mintea gânditoare și judecățile și grijile ei constante. Este o senzație de a fi complet umplut de extaz, mai degrabă decât de a fi golit de acesta. Întregul corp începe să vibreze într-o rezonanță sublimă, iar practicantul intră într-o stare de beatitudine susținută care poate dura minute sau chiar ore, transformând timpul și percepția. Această stare de extaz corporal susținut este calea ascunsă, nu datorită secretului său, ci pentru că este, în sine, o stare de meditație profundă, o poartă către samadhi sau uniunea cu divinul.
Motivul este profund și rezidă în natura eului. În orgasmul obișnuit, eul se dizolvă pentru o clipă trecătoare și tocmai această eliberare momentană de eu o caută omenirea cu atâta disperare. Este singurul moment în care majoritatea oamenilor experimentează o încetare, oricât de scurtă, de la pălăvrăgeala neîncetată a eului separat, vocea critică, conștientă de sine, care ne definește identitatea obișnuită. În orgasmul conștient, această dizolvare a eului nu este un moment trecător și evaziv, ci o stare stabilă și susținută. În vastitatea acelei plăceri atot cuprinzătoare, eul, gânditor, egoul separat care judecă, se teme, plănuiește și se agață de individualitatea sa, pur și simplu nu se poate susține. Se dizolvă, se contopește cu experiența. Practicantul nu mai este cineva care are un orgasm. În acel moment de fuziune devine însăși energia orgasmică, o manifestare pură a fericirii, o întruchipare a plăcerii. În această stare extatică de non-minte, conștiința se extinde dincolo de limitele sale obișnuite, autoimpuse. Contururile corpului devin poroase, estompându-se în împrejurimi. Dualitatea fundamentală dintre comsine și celălalt, mai ales când este practicată cu un partener, dispare complet. O fuziune are loc mai întâi cu partenerul, într-o uniune de suflete care transcende fizicul, și apoi cu cosmosul însuși, într-o vastă expansiune a conștiinței care pare nelimitată. Practicantul experimentează direct adevărul non-dual al existenței, că totul este o conștiință, vibrând la diferite frecvențe de pură beatitudine, Ananda. Aceasta nu este o simplă credință filozofică sau un concept intelectual învățat. Este o experiență simțită, trăită în fiecare celulă a corpului, o certitudine incontestabilă. Iluminarea sau Satchitananda, existență, conștiință, felicități, este revelată ca adevărata noastră natură intrinsecă, ascunsă sub straturile de tensiune acumulată și iluzii create de egoul nostru separat. Orgasmul conștient este așadar metoda magistrală ce folosește relaxarea extatică pentru a dizolva acea tensiune acumulată și a dezvălui ceea ce a fost dintotdeauna acolo, așteptând să fie descoperit ca o bijuterie ascunsă sub pământ. Atunci când este practicată cu un partener în ritualul sacru al Maituna, această cale este ridicată la rangul de cea mai sublimă formă de yoga, uniune. Cei doi îndrăgostiți devin un singur circuit de energie, două corpuri împletite într-un flux constant de vitalitate, precum două râuri care se unesc pentru a forma unul mai mare. Ei nu mai sunt doar un bărbat și o femeie, ci polaritățile cosmice ale lui Shiva, conștiința pură, principiul masculin, și Shakti, energia extatică, principiul feminin, participând la jocul divin al iubirii. Se privesc în ochii celuilalt, Trataka, contopindu-și sufletele printr-o privire profundă. Își sincronizează respirația, împletindu-și respirațiile într-un ritm unitar și își înalță energia împreună, într-un dans al uniunii care transcende egoul individual. Actul sexual se transformă dintr-un simplu act de poftă sau eliberare într-un act de adorare reciprocă, o ofrandă sacră în care fiecare vede divinul în celălalt. Fiecare mângâiere devine o rugăciune tăcută, fiecare respirație împărtășită este o ofrandă adusă misterului divin. Plăcerea care curge între ei nu este doar o senzație fizică, ci prezența tangibilă a divinului care se manifestă în uniunea lor. Pe măsură ce intrați împreună în orgasm conștient, deveniți un portal viu către eternitate, savurând nectarul iluminării nu într-o peșteră solitară a meditației, ci în îmbrățișarea sacră și iubitoare a celuilalt. Această cale rămâne ascunsă, nu pentru că este rea sau păcătoasă, așa cum ar dicta anumite moralități, ci pentru că este intrinsec periculoasă pentru structura eului. Cere puritate absolută a intenției, respect profund pentru sine și pentru partener și o disciplină imensă. Dacă este practicată din lăcomie egoistă, pentru a obține un orgasm mai bun sau pentru a-l folosi pe celălalt ca mijloc pentru un scop egoist, aceasta pur și simplu amplifică și exacerbează întunericul interior,
atașamentele și iluziile existente, ducând la o fragmentare și o confuzie suplimentare. Însă pentru cei care o abordează cu respect, cu o inimă deschisă și o minte dispusă să se transforme, orgasmul conștient este cea mai directă cale către eliberare. Transformă cel mai fundamental act biologic în cea mai înaltă practică spirituală. El nu fuge de plăcere și nici nu o condamnă, ci își sapă în adâncul inimii pentru a găsi esența lui Dumnezeu. Este arta supremă de a călări propriul val de extaz înapoi la sursa întregii existențe, descoperind că iluminarea nu este absența plăcerii, ci plenitudinea ei infinită și cea mai înaltă expresie. Este conștientizarea faptului că divinul nu este separat de experiența umană, ci intrinsec țesut în însăși țesătura celei mai intime și pline de bucurie a existenței noastre. Apreciază, abonează-te și distribuie. Pe curând!